Tragedia din urmă cu 2 luni de la Sălaj, când o elevă de 12 ani a murit după ce a căzut dintr-un microbuz, nu a avut ecou printre autorități. Firma de transport funcționează în continuare cu aceleași vehicule care pun în pericol viețile oamenilor. Reporterii Observator au găsit scaune desprinse și copii care se calcă în picioare pe drumul spre școală. În exclusivitate pentru Observator, mama fetiței a vorbit despre ilegalitățile în lanț comise de șoferii microbuzelor. Orice ar fi, nimeni nu ne aduce înapoi, dar măcar totuși să se învețe minte cineva din treburile astea, pentru că e foarte greu. Giulia a murit la doar 12 ani pe drumul spre casă. Era după amiaza zilei de 19 februarie. Se întorcea de la școală și, pentru că nu mai avea loc pe scaunele din microbuz, s-ar fi așezat pe o bancă de lemn montată ilegal în spatele vehiculului. În mers, ușile s-au deschis, iar fetița a căzut pe șosea, fără șanse de supraviețuire. O tragedie care se poate repeta oricând. Ne-am întors în Sălaj, pe același traseu pe care a avut loc accidentul mortal. Deși patronul firmei de transport a fost arestat, afacerea lui a mers mai departe. Elevii încă merg la școală în microbuze cu scaune rupte. Pasagerii se înghesuie în picioare pe culoar, iar șoferul oprește pe drum pentru a invita înăuntru și alți oameni. Lua mai mulți decât erau în... Se întâmplă în fiecare zi asta sau... Cred că glumit. Nu fă plină mașină. Nu! Ăsta o să-i fac abonamentul. Bă, fii serios, de ce faci prostii? Stăteți în picioare. Da, și cădeau ușile din microbuz când mergeam. Așa face tot timpul. Și după aia bagă pe mortă înaintare. Tot timpul mortul e de vină. Și așa e de când e lumea. Elevii nu au altă variantă pentru a merge la școală. În localitatea Badon, de exemplu, circulă doar microbuzele acestei firme. Sora Giuliei ajunge la ore cu aceeași cursă. E foarte greu, pentru că mai am o fetiță și normal că încă gândul mi tot la ce s-a întâmplat și nu aș vrea să, Doamne ferește, să se mai întâmple ceva. Reprezentanții Consiliului Județean Sălaj, instituție care se ocupă cu organizarea licitațiilor pentru alegerea firmelor ce efectuează transport de persoane în județ, au refuzat să ne ofere un punct de vedere. Ne-au trimis însă la Autoritatea Rutieră Română, cea care se ocupă cu acordarea licențelor de transport, însă aceștia spun că ei verifică starea mașinilor doar în acte, nu și în teren. Între timp, ancheta accidentului din februarie bate pasul pe loc. Până acum, nimeni nu a fost condamnat.